Un proiect finanțat de Uniunea Europeană. Conținutul acestui material nu reprezintă în mod necesar poziția oficială a Uniunii Europene. Există câteva locuri în lume unde, călător fiind, descoperi că frumusețea, măreția și bucuria vieții sunt cu adevărat mult mai mult decât simple cuvinte. Bun venit în delta Dunării! Bun venit în ținutul unde se formează cel mai tânăr pământ al bătrânei Europe. Locul unde noul și vechiul, precum viața și moartea, precum pământul și apa, se luptă, se despart, se înconjoară, se amestecă și se adună, pentru a naște sub ochii tăi, vie și întreagă, o lume absolut unică și fascinantă. Delta Dunării, desfășurată în bună parte pe teritoriul României și continuată în Ucraina, este unul dintre ultimele ținuturi din lume unde natura și-a păstrat măreția ei genuină, departe de iureșul civilizației. Unul dintre puținele tărâmuri unde peisajul se schimbă în timp real, unde vegetația ascunde și arată totodată adevărate miracole de floră și de faună, unde spiritualitatea și-a păstrat puritatea, iar oamenii știința de a trăi în mijlocul naturii. Nașterea acestui ținut, lecție vie de studiu științific al evoluției naturii, începe cu 10.000 de ani în urmă, din vremea când marea forma aici doar un golf, numit Golful Tulcea, în care se vărsa fluviul Dunărea. Cantitățile imense de aluviuni aduse de apă, dar și fluxul și refluxul mic al Mării Negre, au creat în timp condițiile formării deltei. Inițial, un cordon de litoral a unit insulele Caraorman și Letea și a închis golful, transformându-l într-o lagună. Prin colmatare, această lagună s-a transformat într-un ținut mlăștinos, prin care fluviul și-a croit drumul numit Sfântul Gheorghe, reprezentând cel mai vechi braț al Dunării. Așa a înaintat delta. Aluviunile aduse de-a lungul acestui braț au închis în timp și cu perseverență și golful Babadag, conturând complexul Razim de azi. Cu aceeași stăruință, un nou braț al Dunării, Sulina, străpunge pământul în dreptul localității Crișan și avansează rapid în mare. Pe același principiu, în nordul deltei s-a format brațul Chilia, pornit de pe teritoriul României și continuat în Ucraina. Colmatarea lacurilor și formarea de noi grinduri este un proces în plină desfășurare, vizibil astăzi îndeosebi în partea ucraineană a deltei Dunării, unde pământul cel nou crește continuu, din mijlocul și prin voința apelor. Danubius, Istrus, Histru, Danare, Donaris, Psihos sau Rio Divino, indiferent de numele pe care oamenii l-au dat de-a lungul secolelor fluviului ce le-a însoțit destinele, Dunărea, deși în ordin de mărime nu este cel dintâi fluviu european, rămâne totuși în conștiința oamenilor, prin splendoare și semnificații, adevăratul rege al fluviilor din Europa, recunoscut și numit astfel în istorie de însuși împăratul Napoleon. De la formarea sa prin unirea râurilor Brigach și Berg în munții Pădurea Neagră din Germania și până la vărsarea în Marea Neagră la Sulina, Dunărea traversează numai puțin de 10 țări europene și străbate 4 capitale. În Austria, la Viena,
Giurgiu, croindu-și drum spre mare prin Brăila, Galați și Tulcea. Salutând spre nord Moldova și Ucraina, s-au ajuns la întâlnirea de final cu Marea Neagră la Sulina. Oricare ar fi ținutul pe care îl străbate Dunărea, a influențat mereu viața oamenilor și oamenii i-au adus înapoi la rândul lor omagiul. Muzica apelor care curg liniștite sau învolburate o regăsești parcă întreagă în celebrul vals Dunărea albastră, compus de Johann Strauss în Viena anului 1867, capitală pe atunci a Imperiului Austro-Ungar. Ascultă curgerea apei pentru o clipă și vei vedea că muzica e inima acestui fluviu. Opere inestimabile, muzele toate s-au ridicat din valuri pentru ca Dunărea și Delta să rămână eterne în mințile, inimile și mai ales în poveștile oamenilor. O lume cu adevărat vie, aceasta este Delta Dunării, un ținut al diversității și unicității, unde poți vedea la fiecare pas specii monument ale florei sau specii rare de faună, locuri ascunse pe canalele înguste ale drumului apelor sau manifestări explozive ale peisajului. 1689 de specii de floră, 3448 de specii de faună. Călătoria pe fiecare dintre cele trei brațe ale Dunării, din România sau Ucraina, reprezintă o lecție de biologie, geografie, geologie și chiar antropologie ținută pe viu, în mijlocul naturii. Celebrul cercetător Jacques-Yves Cousteau, fascinat iremediabil de minunile vii ale acestui ținut, a fost unul dintre cei ce a determinat includerea deltei Dunării ca rezervație a biosferei în patrimoniul mondial UNESCO, și locul îi este mai mult decât bine meritat. Călător sau cercetător, venit să admiri frumusețea pur și simplu, sau ca să studiezi amănunțit comoara biosferei, atras de sălbăticia locului sau de confortul modern, integrat perfect în mijlocul naturii, Delta Dunării te întâmpină de fiecare dată cu vorbe simple și adevărate, care îți vin firesc în minte. Frumusețe, măreție, bucuria de a trăi. Se spune că odată de mult oamenii au pierdut pentru totdeauna viața în paradis. Și totuși, ajuns aici, în Delta Dunării, descoperi că bogăția, exuberanța și măreția începutului de lume au rămas parcă întregi și nepieritoare. Unica delta din lume declarată rezervația biosferei, Delta Dunării este un muzeu viu al biodiversității, un ținut miraculos în care pășești cu sfială, copleșit de spectacolul naturii, în încercarea de a descoperi și a înțelege regulile după care viața, în toate formele ei, își construiește mărețul templu. 580.000 de hectare în care viața se desfășoară intensă și netulburată reprezintă suprafața rezervațiilor naturale de floră sau de faună din Delta Dunării, dar mai ales reprezintă o inestimabilă comoară de studiu sau de frumusețe pură.